Oui, très bien. Oui, un peu. Ça va aller. Stimați colegi, Ministrul Afacerilor Externe și Integrării Europene al Republicii Moldova, domnul Nicu Popescu, și Secretarul de Stat pentru Afaceri Europene al Republicii Franceze, doamna Amélie de Montchalin, vor susține declarații de presă. Domnule Ministru, aveți cuvântul. Madame la secrétaire d'État, chère Amélie, soyez la bienvenue en Moldavie. On est très content de vous recevoir ici à Chișinău. Traduce. Eu am spus câteva cuvinte în franceză. Moi, je comprends, mais... De asta și n-am tradus. Da, ok. Scuze. Deci am salutat pe doamna Amélie de Montchalin în vizita dumnei la Chișinău. Republica franceză și dumneavoastră personal ați jucat un rol crucial în cadrul Uniunii Europene, dar și în grupul celor 7 state, G7, pentru a ne ajuta să obținem acea tranziție pașnică a guvernării în luna iunie. Și vă mulțumim pentru acest sprijin ferm al Franței și primul ministru din afara Republicii Moldova cu care am avut eu o întrevedere a fost cu doamna Amélie de Montchalin la Paris în acele zile dramatice pentru țara noastră. Această vizită reconfirmă sprijinul Franței pentru Republica Moldova și pentru dialogul nostru politic și economic cu Uniunea Europeană, dar evident și în plan bilateral. Și astăzi noi am dezvoltat acest dialog, astfel încât Moldova să poată fi reconectată la spațiul european după mai mulți ani de probleme. Astăzi am discutat relația bilaterală, dorința noastră de a activiza dialogul politic, dar și obținerea unor beneficii practice pentru cetățenii Republicii Moldova și cetățenii Franței. Am discutat proiecte comune în infrastructură, domeniul fiscal, recunoașterea permiselor de conducere ai Republicii Moldova pentru a fi preschimbate în Franța și a diplomelor de studii. Am discutat și subiectul reglementării transnistrene, pe care vrem să avansăm împreună cu partenerii noștri europeni, cu sprijinul partenerii noștri europeni, pentru a asigura că Republica Moldova va fi în continuare un stat, integritatea teritorială a căruia este respectată. Pentru noi, ca țară, este foarte importantă participarea noastră la dimensiunea francofoniei și la această comunitate de state în care francofonia este importantă pentru cultură, educație, dar și identitate. Eu personal sunt un rezultat al prezenței și importanței francofoniei în Republica Moldova. Și evident, am vorbit astăzi în franceză. Și interesul nostru ca țară este să continuăm această prezență puternică a culturii franceze, a limbii franceze în Republica Moldova. Și vrem să dezvoltăm aceste legături și avem proiecte și intenții concrete pentru a o face. Merci beaucoup, cher Nicolas, de ton accueil. Effectivement, je suis très heureuse d'être ici à Chișinău. C'est la première fois que je viens en Moldavie, mais j'ai eu l'intuition et l'impression depuis quelques mois de suivre de très près ce que votre pays vit et cette période importante qui est celle que vous traversez. Je crois que c'est la première fois depuis un peu plus de 3 ans qu'un ministre français est en Moldavie. Je crois que c'est un symbole important. Stimate Nicolae, îți mulțumesc pentru primirea ta aici la Chișinău. Sunt pentru prima dată în Republica Moldova, însă în ultimele luni am impresie și intuiția că urmăresc de foarte aproape evenimentele care se derulează în Moldova. Cred că în ultimii 3 ani aceasta este prima vizită a unui ministru de afaceri externe din Franța în Moldova. En juin dernier, il était extrêmement important pour nous que la France, rapidement et fortement, indique le soutien à la légitimité démocratique de la coalition, certes innovante, mais unique et solide, qui est née des élections. În luna iunie trecut, pentru Franța era foarte important ca să-și spune în mod
ferm și puternic susținerea sa față de coaliția, evident, inovatoare care a fost creată în luna iunie. Et le 20 juin, j'étais à Bruxelles avec le président Macron et nous avons tenu à ce que dans la déclaration du Conseil européen, les 28 chefs d'État et de gouvernement des 28 membres de l'Union européenne puissent saluer la passation pacifique de pouvoir et appeler l'Union à soutenir la Moldavie dans ses réformes. Et c'est pour ça que le commissaire Hahn a été ensuite très vite ici, pour que nous puissions soutenir économiquement le processus de réforme qui doit être assis sur ce qui est extrêmement important pour nous, les valeurs, l'état de droit et le fonctionnement notamment d'un système étatique et de justice indépendant et qui assure une crédibilité internationale. Deci deja la 20 iunie eram împreună cu domnul Macron la Bruxelles și am insistat mult ca toate cele 28 state membre să-și expună susținerea față de coaliția nou creată. De asemenea, și ca ulterior să-și exprime practic această susținere. Ulterior, aceasta s-a materializat prin vizita domnului Hahn la Chișinău, fapt care urmează să favorizeze și dezvoltarea economică, care evident trebuie să fie bazată pe valori, pe stat de drept, pe justiție. Et donc, c'est dans ce contexte de réforme extrêmement importante que s'inscrit cette visite. J'ai rencontré ce matin le président Igor Dodon, la première ministre Maia Sandu, le vice-président du Parlement Mihai Popsoi et M. Dumitru Diakov, chef du groupe parlementaire démocrate, et également voilà. Et je verrai à nouveau cet après-midi à la fois des étudiants moldaves qui étudient en français, et j'aurai un échange avec eux, et à nouveau le ministre. Deci, în acest context al reformelor se încadrează această vizită pe care o efectuează Moldova. În această dimineață am avut deja întâlniri cu domnul președinte Igor Dodon, cu doamna prim-ministru Maia Sandu, ulterior cu vicepreședintele Parlamentului Mihai Popșoi, apoi cu domnul Diakov. Am avut întâlniri cu domnul Popescu, urmează să am o întâlnire cu studenții francofoni de la universitate și ulterior mă voi reîntâlni cu domnul Popescu. Alors, nous avons, pour marquer ce moment, prévu une déclaration conjointe qui sera publique ou qui est déjà publique. Je ne vais pas vous la lire ligne à ligne, mais quelques points importants de ce que nous avons acté ensemble et qui marquent très formellement la nature de nos relations. Am convenit să emitem împreună o declarație comună, deci care va fi, sau poate deja este publică. Nu voi expune integral, dar voi spune doar punctele principale ale acestei declarații. D'abord, économiquement, la dynamique des échanges est favorable, il y a des opportunités mutuelles à saisir et j'ai eu la chance de signer avec le ministre de l'économie Vadim Briznan ce matin une lettre d'intention sur la réhabilitation par des entreprises françaises du chemin de fer Chisinau-Ungheni et qui, on voit bien, renforcera l'interconnexion et les liens de la Moldavie avec l'espace ferroviaire et économique européen. Deci, în ceea ce privește dimensiunea economică, deja schimburile care se efectuează sunt bilaterale, urmează să continuăm. În această dimineață am semnat împreună cu domnul ministru Brânzanu o scrisoare de intenție privind participarea la reabilitarea tronsonului de cale ferată Chișinău-Ungheni, fapt care permite la conectarea Moldovei la spațiul feroviar din România. Il y a bien sûr une coopération de soutien très concrète aux réformes avec des experts et des missions d'expertise qui vont venir ici en Moldavie appuyer le gouvernement dans son effort de réforme. Evident, există numeroase eforturi în domeniul cooperării, numeroase misiuni de experți au venit și vor continua să vină pentru a susține guvernul în calea spre reformare. Et puis il y a deux enjeux essentiels, c'est la dimension culturelle et linguistique, et le ministre en a parlé sur la francophonie, et puis plus largement l'ancrage de la Moldavie dans l'Europe, avec le Conseil de l'Europe, où la Moldavie est membre depuis 1995, et qui est un lieu auquel la France est extrêmement attachée, puisque nous avons actuellement la présidence du Conseil de l'Europe, et c'est aussi au titre de cette présidence du Comité des ministres que je suis ici. De asemenea, mai există și dimensiunea aceasta culturală și lingvistică despre care am vorbit noi în discuțiile noastre, precum și ancorarea Republicii Moldova în spațiul pe care l-a creat Consiliul Europei, a cărui membru este din 1955 și față de care Moldova este foarte atașată, Franța este foarte atașată, în special ținând cont de faptul că deține în prezent președinția Consiliului de Miniștri și de fapt în această postură eu și efectuez această vizită la Chișinău. Vous savez, les valeurs européennes, c'est pas un concept. C'est ce qui permet à chaque citoyen de vivre dans un état de droit. Et l'état de droit, c'est la possibilité de ne pas être soumis à l'arbitraire.
Știți că valorile europene nu sunt doar un concept, acesta este un instrument pentru a permite fiecare cetățean să trăiască într-un stat de drept, dar statul de drept este ceea ce ne permite să evităm de a fi supuși unor decizii. Ça veut dire qu'il faut lutter activement contre la corruption et assurer que le pouvoir judiciaire soit pleinement indépendant. Aceasta implică că trebuie să luptăm contra corupției și să asigurăm faptul că puterea judiciară este absolut independentă. Alors nous avons aussi également échangé pendant ces différents échanges politiques sur la Transnistrie. Am avut de asemenea schimburi de opinii privind discuții de ordine politic referitor la Transnistria. Les mots-clés, c'est un règlement pacifique, durable et global de ce conflit qui dure depuis maintenant trop longtemps. Cuvintele cheie care ar descrie aceste discuții ar fi că avem desideratul de a avea o reglementare politică, durabilă și solidă a unui conflict care durează deja de prea mult timp. Et qui respecte pleinement l'intégrité territoriale et la souveraineté de la République de Moldavie à l'intérieur des frontières qui sont internationalement reconnues. La France a beaucoup soutenu le processus aux Nations Unies et nous souhaitons poursuivre nos efforts en ce sens. De asemenea, respectându-se integritatea teritorială și frontierele țării, în cadrul căruia Republica Moldova a fost recunoscută la nivel internațional și care a fost recunoscute și de Franța la nivel de Națiuni Unite. Et puis, un dernier sujet qui n'est pas un sujet mineur, qui a été évoqué, c'est la Convention d'Istanbul. C'est surtout ce texte européen qui permet de donner à toutes les femmes du continent européen une protection contre les violences et la possibilité d'avoir des opportunités économiques et une égalité entre les hommes et les femmes. De asemenea, un subiect care nu este mai puțin minor este cel al Convenției de la Istanbul, textul care prevede acordarea femeilor protecție împotriva violenței și de asemenea drepturilor sociale și economice egale. C'est un sujet qui est pour moi et personnellement extrêmement important parce que si l'on fait des réformes dans un pays, bien sûr qu'on fait des réformes économiques, des réformes très compliquées sur la justice, mais il faut que les réformes aussi touchent la vie quotidienne et le droit de chacun et de chacune à vivre en sécurité. Pentru mine acest subiect este foarte apropiat, pentru că, evident, este important să facem reforme, să zicem, economice sau în domeniul justiției, dar, de asemenea, este important ca reformele acestea să aibă un impact pentru viața fiecărui cetățean care se simte în securitate. Et donc, pour conclure, la Moldavie a signé cette convention, elle ne l'a pas encore ratifiée. Un certain nombre de textes doivent être mis en œuvre pour mieux protéger les femmes contre les violences et leur donner plus d'égalité. Et le président Dodon m'a donné son engagement à regarder de très près ce sujet. De fapt, pentru informare, deci această lege a fost semnată de către Republica Moldova, dar nu a fost încă ratificată, deoarece urmează a fi ajustate la textul acestei legi în câteva legi, astfel încât se asigură protecția femeilor și egalitatea lor. Domnul Dodon mi-a dat asigurări în acest sens că vor fi făcute toate ajustările necesare. Et j'insiste, aucun pays n'a de leçons à donner à quiconque sur ce sujet. La France a beaucoup à faire. Nous essayons de nous améliorer chaque jour, et je crois que c'est un combat de valeurs qui nous réunit. Și insist asupra următoarei chestiuni. Nici o țară nu poate da lecții altuia și Franța are multe de făcut în acest sens, însă trebuie să ducem o luptă pentru valorile care ne reunesc. Stimați colegi, suntem în criză de timp, nu mai avem timp pentru întrebări. Vă mulțumim că ați fost cu noi astăzi. Mersi. Merci, et donc je rejoins les étudiants. Merci. Și acum merg la întâlnirea cu studenții.